Mulțumesc. O să fiu foarte scurt și sper convingător și concis. Îmi asum și regret toată tulburarea produsă de slujba de înmormântare a mamei. Nu mi-aș fi dorit ca din această sau în urma acestei slujbe de înmormântare să se producă tulburare în sufletul cuiva și cu atât mai mult în sufletele atâtor oameni, preoți și în cadrul episcopiei întregi. Îmi asum vinovăția pentru cele afirmate aici, înainte de a veni aici în biserică, unde am intrat cu mare emoție. Am fost în fața Preasfințitului și a Permanenței, mi-am asumat încă o dată faptele, le-am relatat cum au fost, mă bucur de această hotărâre de a rămâne preoslujitor în această biserică. Este singurul lucru pe care mi l-am dorit și transmit credincioșilor că este un lucru foarte bun, că vom putea fi din nou împreună. Îi rog pe toți credincioșii să înceteze orice discuție. Ce a fost nu se mai poate schimba. De astăzi înainte privim spre ce urmează. Considerați și dumneavoastră credincioșii și să considerăm toți ca o ispită peste care trebuie să trecem. Îndemn la rugăciune, îndemn la calm.